În întreaga sa viață, Rita Nicolaevna Timohina nu a putut niciodată să-și imagineze că va deveni eroina celei mai adevărate anecdote. Dar a fost amuzant pentru oricine altcineva, dar nu și pentru ea. Aceasta s-a întâmplat într-o dimineață de duminică, când, ca de obicei, femeia își transfera lenjeria murdară din coș în mașina de spălat. Nici atunci nu ar fi observat nimic, dar din întâmplare s-a agățat cu mâneca de un suport pentru prosoape și a lăsat să-i cadă o grămadă de haine din mâini. Cămașa soțului ei, Anatolie, pe care îl iubea foarte mult, s-a aflat în partea de jos a acelei grămezi. Ridicând-o, Rita a observat acel nefericit semn. La început, femeia a crezut că vede o pată de sânge și s-a temut pentru sănătatea soțului ei. Totuși, la o examinare mai atentă, sângele s-a dovedit a fi un ruj roșu aprins, cu o amprentă de buze foarte ordonată. Remarcabil nu era nici măcar semnul în sine. La vremea respectivă, Rita chiar râdea de soții nefericiți care reușeau să se bage în asemenea necazuri. Dar în acel moment, nu avea deloc chef de râs. Imediat i-a venit în minte faptul că exact în acea cămașă, cu o zi înainte, Anatolie s-a întârziat după expoziție, așa cum a spus el. Și nu s-a întârziat doar puțin, ci timp de 4 ore întregi. S-a întors acasă într-o stare de spirit ridicată și, așa cum i s-a părut Ritei, puțin amețit. Atunci, femeia nu a vrut să întrebe detalii. Soțul ei se mai întârziase și înainte. Iar din cauza activității sale, putea foarte bine să fi consumat câteva pahare cu partenerii săi sau cu admiratorii artei sale. Rita nu s-a gândit niciodată să-și suspecteze soțul de infidelitate, în ciuda popularității sale și a constantelor sale interacțiuni în cercurile mondene. Familia lor exemplară provoca adesea invidia multor cunoscuți. Prietenele Ritei suspinau adesea, comparând căsnicia ei ideală cu propriile lor căsnicii, care nu erau cele mai reușite. Rita stătea în baie, ținând în mâini cămașa nefericită, fără a înțelege cum ar trebui să reacționeze la un asemenea fapt. În minte îi treceau cele mai întunecate gânduri. Desigur, semnul de ruj ar fi putut fi o pură întâmplare. Poate că o asistentă neîndemânatică sau o vizitatoare a expoziției lui Anatolie, clătinându-se pe tocurile ei înalte, sau, mai simplu, cineva a glumit prost, pentru ca soția să se simtă gelos. Numai că Rita și Anatolie nu mai erau la o vârstă pentru asemenea glume. În plus, femeia se îndoia că cineva din cercul lor de cunoștințe ar glumi atât de prost pe seama lui Anatolie Timohin, lumina și speranța picturii autohtone. Treptat, imaginea completă a început să se contureze în mintea Ritei. Întârzierile regulate ale soțului în atelier, ieșirile frecvente acolo în weekenduri, Anatolie anula adesea evenimentele familiale importante în numele artei. Rita nu contesta, înțelegea foarte bine de unde vin banii în familia lor. Ea nu mai lucrase oficial de mulți ani, preferând să se ocupe de treburile casnice. Singura ei pasiune era crearea de bijuterii drăguțe, care, în afară de cunoscuții ei, nu erau cumpărate de nimeni. Da, Rita nu dorea să se promoveze, deci cu numele ei era suficientă o mică bârfă și câteva zvonuri pentru ca oamenii să se înghesuie să obțină o broșă unică de la soția unui artist celebru. Ritan era vanitoasă, spre deosebire de Anatolie, pentru care pictura era un adevărat ocean de oportunități și modalități de a se afirma. Cu mult timp în urmă, când numele Timohin abia începea să strălucească în tabloide, dar sentimentul său de importanță personală era deja foarte crescut, Anatolie a devenit rapid celebru, scriind o serie de lucrări dedicate celor puternici ai lumii. A avut loc o întâlnire destinică. Rita, pe atunci o proaspătă absolventă a Academiei de Pictură, a plătit pentru un stagiu la un artist la modă. Spre surprinderea ei, în atelier o aștepta nu un bătrân pompos, ci un tânăr simpatic, acoperit de vopsea de la cap la picioare și roșind la vederea feței unei femei. "Ești la mine?" a întrebat timid tânărul artist. "Eu sunt Rita, ne-am sunat în legătură cu practica." Rita a fost sincer surprinsă de timiditatea interlocutorului său, despre care circulau zvonuri foarte contradictorii în cercurile mondene. Cel puțin, Anatolie era acuzat sau lăudat pentru legătura cu 100 de femei, o bună parte dintre ele fiind soțiile unor domni influenți. Da. Anatolie și-a șters mâna pe șorț, dar a întins-o Ritei, murdărind-o și mai mult cu vopsea. "Te rog, intră, dar nu te murdări. Mă cheamă Anatolie, poți să-mi spui așa, căci toate formalitățile mă sperie." "Atunci cheamă-mă Rita," a zâmbit fata, "și putem trece imediat la tu, cred că suntem de aceeași vârstă." "Probabil," a zâmbit timid Anatolie. "Câți ani ai?" "Ups, îmi pare rău, nu e etic să întregi o femeie." "E totul în regulă," a râs Rita, "dacă ar fi ceva de ascuns." "Am 23 de ani. Mai exact, astăzi împlinesc 24 la ora 8 seara." "E ziua ta de naștere. Astăzi?"
S-a mirat Anatolie. Atunci trebuie să sărbătorim urgent. Dar eu nu am niciun cadou. Serios? A râs Rita. Ne-am cunoscut doar acum. Ce cadou? Da, e puțin stupid, dar așa m-au crescut. Intră, am o idee. Acum rezolvăm problema cu cadoul. Rita a intrat în atelierul spațios al lui Timohin, situat pe acoperișul unei clădiri cu 5 etaje. De-a lungul pereților erau multe pânze, atât cu lucrări finalizate, cât și cu lucrări neterminate. Anatolie a chemat-o pe oaspete undeva în adâncul încăperii, unde se afla o canapea acoperită cu tot felul de molos și o măsuță mică. Băiatul a scuturat canapeaua de firimituri invizibile, a suflat pe masă și a pus pe ea o sticlă de vin apărut din neant. Iată, așează-te confortabil, iar eu voi începe să-ți fac portretul. A zâmbit misterios, umplând un pahar cu vin, care stătea în fața Ritei. La doar o oră și jumătate după, Rita, destul de amețită, a privit cu uimire ceea ce i-a arătat artistul. Era o pânză de dimensiuni mici, pe care se vedea clar ea însă și în interiorul atelierului lui Anatolie. Semi-întinsă pe canapea, Rita bea din pahar. În ciuda stilului specific al lui Timohin, nu se putea să nu observe măiestria cu care fusese realizată lucrarea. Wow, cât de grozav! A suspinat Rita. Arăt ca o adevărată. Deștușele, la prima vedere, par atât de haotice. Wow, ești cu adevărat un geniu, nu degeaba se spune asta. Acum mă simt chiar oarecum inferioară. Oricât aș încerca, nu mă voi apropia niciodată de un asemenea nivel. Așa ți se pare, a zâmbit Anatolie, sorbind din paharul său. Cel mai important este să-ți dezvolți stilul și să te sincronizezi cu valul. Așa cum fac eu. Pur și simplu am făcut câteva portrete reușite pentru câțiva oameni potriviți și gata. Asta e gloria. Și am bătut la ușile galeriilor fără succes de la 16 ani. Un singur lucru mi-au spus toți. În zilele noastre, un asemenea stil nu este la modă. Dacă m-aș fi născut în vremurile lui Serov. Criticii de artă, nenorociți. Așa că, Rita, nu te descuraja niciodată. Pictează pentru plăcerea ta și nu neglija relațiile. Acum totul se rezolvă prin publicitate și comerț. Dar cum rămâne cu sufletul? S-a speriat fata. Mi s-a părut întotdeauna că, de îndată ce un artist începe să se gândească la bani în primul rând, nu mai merită ca lucrările sale să fie numite artă. Prostii! A răspuns Anatolie. Trăim într-o vreme în care nu este rușinos să ceri bani pentru munca ta. Te-ai obișnuit cu stereotipurile sovietice, când era rușinos să fii bogat. Tu, Rita, cel mai important, nu te pierde în timpul lucrului. Cât va costa totul, în esență, nu are importanță. Stagiul la Anatolie nu a început bine încă din prima zi. Rita s-a îndrăgostit nebunește și nu a putut să se concentreze asupra lecțiilor. Toate picturile ei ieșeau prea dulci și vesele, deși niciodată înainte nu observase în ea o dragoste pentru astfel de subiecte. Când Anatolie a realizat că protejata lui nu era indiferentă față de el, a râs mult. Spre surprinderea lui, sentimentele Ritei s-au dovedit a fi reciproce. Totuși, ea nu s-a grăbit să înceapă o relație cu iubitul, temându-se că el era mereu înconjurat de admiratoare și că va rupe ușor legătura cu ea. Dar, oricât de mult se temea Rita, sentimentele au câștigat în cele din urmă. Cei doi s-au căsătorit la doar 7 luni după acea întâlnire destinică în atelier. Popularitatea lui Anatolie a crescut doar. La 25 de ani, el era deja proprietarul unui apartament luxos în centru, al unei case de vacanță frumoase și al unei mașini de prestigiu. Așa cum îi plăcea să glumească lui Anatolie, măcar nu era rușine să-și aducă soția acasă. Pentru Rita, crescută într-o familie de muncitori, locuința soțului ei, iar acum a ei, părea prea extravagantă. Aici nu era lux ostentativ, ci domnea minimalismul, dar era clar că fiecare obiect costa o avere. Fie că nu se zgârcea la onorarii și cheltuia banii fără regrete. După o lună de miere amețitoare în Asia de Sud, care a durat aproape 2 luni, soții s-au întors acasă, iar Rita a realizat că a început viața pe care a visat-o mereu, așteptând autobuzul după autobuz la stația rece, înfășurându-se în fularul subțire din sintetice. Anatolie o răsfăța cu cadouri scumpe, o ducea la evenimente mondene, expoziții de lux, o prezenta în fața elitei locale. Totuși, în ciuda întregului lux ostentativ, Rita se simțea extrem de stânjenită. Acest lucru se manifesta de fiecare dată când cineva dintre noi cunoscuți o întreba ce, de fapt, face ea. Și atunci Rita, cu ochii în jos, răspundea că uneori mai pictează și ea. Numele Ritei Timohina apărea frecvent în cronicile mondene, dar nu așa cum și-ar fi dorit ea. Ca artistă,
nimeni nu o lua în serios. Nici relațiile, nici influența soțului nu o ajutau. Lucrările Timohinei erau mediocre și lipsite de emoții, așa cum erau caracterizate în presă. În cele din urmă, Rita a încetat pur și simplu să picteze. S-a dedicat complet gospodăriei și se pregătea cu entuziasm să devină mamă. Din păcate, în luna a 4-a de sarcină, Rita a avut un avort spontan. Nu a mai reușit să rămână însărcinată, oricât a încercat. După verdictul de infertilitate primit de la medici, femeia a căzut într-o apatie profundă. Anatolie a dus-o de câteva ori la o clinică privată anonimă pentru a-și recupera nervii sub supravegherea atentă a specialiștilor. Cu timpul, durerea s-a mai atenuat, iar Rita a încercat să-și găsească o altă vocație. A început să viseze la caritate. În familia Timohinilor erau mulți bani, popularitatea lui Anatolie creștea, iar faptul că soția lui a fondat unul dintre cele mai populare fonduri de ajutor pentru copiii bolnavi a făcut ca lucrările lui să fie și mai căutate. Așa au trăit. Fiecare în mica sa lume. Anatolie înconjurat de admiratori, galerii, pânze și blițuri de aparate foto, Rita printre hârtii și griji constante pentru durerea altora. Bărbatul câștiga în continuare singur în familia lor. Totuși, pe toți îi mulțumea această situație, în ciuda faptului că relațiile dintre soți, cu ani, au început să semene mai mult cu parteneriate decât cu romantism. În infidelități, Rita nu l-a suspectat niciodată pe Anatolie, în ciuda faptului că femeile se învârteau literalmente în jurul lui. Poate că era prea ocupată cu propriile sale probleme pentru a observa adevărul. Sau poate pentru că Anatolie reușea să ascundă totul cu succes. Oricum, urma de ruj a readus-o pe Rita cu picioarele pe pământ și a făcut-o să-și deschidă ochii asupra situației. Mira a venit la biroul Ritei la 3 luni după descoperirea nefericită. La început, Rita a crezut că este o altă cerșetoare, al cărei copil este grav bolnav. Vă rog, intrați, i-a zâmbit Rita, arătând spre o canapea confortabilă. E ciudat că îmi zâmbiți atât de prietenos, a declarat brusc femeia cu o voce aspră. Rita a fost luată prin surprindere de această afirmație. Înțeleg că nu știți cine sunt eu? Îmi pare rău, nu am onoarea să vă cunosc, a murmurat Rita, îndreptându-și privirea spre vizitatoare. Era o femeie puțin mai tânără decât ea, de aproximativ 37-40 de ani. Foarte frumoasă, dar ceva în fața ei era respingător. Doamna era îngrijită, își ținea capul sus și, judecând după postura ei, cândva a practicat baletul. Mă numesc Mira, a zâmbit femeia cu un zâmbet strâmb. Sunt iubita lui Anatolie. Deși, probabil, sună puțin brutal. Eu sunt femeia lui preferată. Ultimele cuvinte au fost spuse cu o mândrie neascunsă, ceea ce a făcut ca un fior să treacă pe spatele Ritei. A coborât mecanic pe un scaun și s-a uitat la Mira. Numai să nu-mi spuneți că nu știați, a zâmbit iubita. Anatolie a jurat că mai devreme sau mai târziu vă va spune totul. Și acum nu mai are sens să ascundem, având în vedere că în curând veți divorța. Ce? A clipit Rita rapid. Cine divorțează? De unde ați scos asta? Ei bine, Anatolie, știam că s-a temut și a decis să amâne totul până în ultimul moment. Rita Nicolaevna, nu ați auzit greșit? Deja un an eu și soțul dumneavoastră suntem împreună și este doar o chestiune de timp până când obstacolul reprezentat de dumneavoastră va fi eliminat. De ce ați venit? A întrebat Rita în șoaptă, evitând privirea vizitatoarei. Cum de ce? S-a mirat Mira, înțelegeți-mă. Eu sunt o femeie decentă, nu am nicio dorință să umblu pe drepturi de iubită. Iar Anatolie, el este atât de timid, nu-i așa? A ascuns totul atât de mult timp, iar mie mi-a spus că îmi va spune totul. Ne iubim, este clar? În plus, eu voi deveni în curând mama copilului lui, așa că nu am timp de așteptat. Și, având în vedere că Anatolie întârzie cu divorțul, cred că nu veți dori să rămâneți după ce ați aflat totul. Și dumneavoastră, Rita Nicolaevna, nu credeți că eu mă comport ca o proastă? Totul este serios între noi. Oricât de banal ar suna. În plus, Anatolie este o persoană foarte delicată. Are nevoie să fie în preajma oamenilor din artă. Cu siguranță ați observat că, în ultimii ani, lucrările lui au, cum să spun, pierdut puțin din forță. A repetat de mai multe ori că dumneavoastră sunteți de vină. Eu? A rămas fără cuvinte Rita. Nu vreau să vă jignesc, Rita Nicolaevna, dar sunteți o femeie prea pământească. Nu aveți ceea ce trebuie pentru a fi muza unui artist, înțelegeți? A zâmbit Rita, străduindu-se să se controleze. Și în dumneavoastră, deci, există. Îmi permit să presupun că da, a strâmbat Mira. De îndată ce am început să pozez pentru Anatolie,
Lumina a revenit în picturile lui. Wow! A zâmbit Rita în sinea ei. Ce încredere în sine! O muză, nu-i așa? Știu eu ce vrei. Ai rămas însărcinată de soțul meu, ai realizat că poți câștiga bani din asta, așa că te comporti ca o șarpe la soare. Și ce vreți de la mine acum? A spus ea cu voce tare. Singura dorință a Ritei era să-i smulgă părul lui Mira și să o arunce afară. Totuși, astfel de ieșiri nu erau în caracterul Ritei, obișnuită să rezolve orice problemă prin dialog. Ce? Cum? A deschis ochii Mira. V-am spus totul. Dă-i lui Anatolie divorțul. Nu vreau să am probleme și întârzieri. Atunci să ceară el însuși, a râs Rita. Dacă el tace, iar tu îmi prezinți acum pretenții. Nu am pretenții față de dumneavoastră deocamdată, a zâmbit iubita strâmb. Pur și simplu, înțelegeți, divorțul cu o persoană atât de cunoscută este o chestiune complicată. Și nu aș dori ca mai târziu să răspândiți zvonuri murdare despre noi și să câștigați din asta. Serios? A strâmbat Rita, erau dezgustată să se afle în compania acestei femei și să asculte asemenea prostii. Vă rog, Mira, părăsiți-mi biroul, nu vreau să continui acest dialog dezgustător. Bine, vizitatoarea a măsurat-o pe Rita cu un ochi disprețuitor și s-a ridicat de pe canapea. Am vrut să fac totul pe căi amiabile. Sper că mi-ați auzit. Aveți în vedere că nu sunt obișnuită să fiu tratată așa. Întotdeauna obțin ceea ce vreau. Și Anatolie nu va fi o excepție. Acum vă ofer o șansă. Dacă veți fi încăpățânată și vă veți opune, veți rămâne fără nimic. Clar? Văd că deja vă considerați banii lui Anatolie, a râs Rita. Da, ai o îndrăzneală incredibilă. Țineți minte, nu confundați bunătatea cu slăbiciunea. Faptul că acum nu te-am smuls de păr de aici nu înseamnă că nu pot să o fac. Te rog, pleacă și nu mai aminti de tine. Mira a râneit și a ieșit fără să se despardă. Și a mai și trântit ușa atât de tare încât un fragment de tencuială a sărit de pe perete. Ce ticăloasă! A înjurat Rita. Cum poate fi așa? M-a amenințat acum? Rita s-a întors acasă târziu. După plecarea iubitei soțului ei, au venit vizitatori cu care a trebuit să se ocupe până târziu în noapte. Totuși, Anatolie nu era încă acasă. Mecanica, Rita a gândit că soțul lucrează la o nouă comandă urgentă și abia apoi i-a trecut prin minte că el este cu aceasta. Nu a mai așteptat întoarcerea lui Anatolie. O umplea furia, dar nu pe iubită și întreaga situație, ci pe propria ei neputință și incapacitatea de a influența ceva. Dimineața, Rita s-a trezit devreme. Soțul nu era în pat. A adormit fără să aștepte întoarcerea lui. Spre surprinderea ei, Anatolie stătea liniștit în bucătărie și bea cafea din ceașca lui preferată. Ești acasă? A întrebat Rita sec. E prima dată când te văd pe picioare înainte de ora 8. Și încă îți faci singur cafeaua. Minuni! Nimic complicat. A zâmbit Anatolie. Am pus totul în mașina de cafea și gata. Ieri a venit Mira, a spus Rita simplu. Mira? S-a înecat Anatolie. Cum? Unde? Adică tu știi tot? Știu de câteva luni. De fapt, am aflat despre Mira abia ieri, dar bănuiesc de mult timp că ai pe cineva, a suspinat Rita, așezându-se pe un scaun în fața soțului. Dar aștept să-mi spui tu. Dacă sunt sinceră, Tolea, m-am abținut cu greu să nu-i dau o palmă acestei ticăloase. Te-am considerat mai bun. Ce? Mira te-a amenințat. S-a încruntat Anatolie. Nu că m-ar fi amenințat, Rita a sorbit o înghițitură de cafea, dar mi-a pus niște ultimatumuri. Spune-mi sincer, între voi este ceva serios? Da, a dat din cap bărbatul și a privit tăcut masa. Anatolie, de ce nu mi-ai spus mai devreme? Ce ar fi schimbat? Te amuz? Nu ar fi trebuit să mint și ar fi fost o șansă să ne despărțim ca prieteni. Înțelegi că acum nu mai poate fi vorba despre asta. Te-am apreciat și respectat profund toată viața. Da. Deci, nu m-ai iubit deloc, a râs nervos Anatolie. Te iei de mine? Rita a simțit cum lacrimile îi vin în ochi. Anatolie, ai fost totul pentru mine. M-am împăcat cu faptul că nu voi deveni niciodată o mare artistă, m-am împăcat cu faptul că nu voi deveni mamă. Da, multe lucruri. Și doar tu îmi dădeai puterea să continui să respir, iar acum se dovedește că totul este doar un sunet gol. Rita, nu dramatiza. Se întâmplă ca oamenii să se despartă. Am iubit pe altcineva. Cine e de vină? În apărarea mea, îți voi spune că pentru mine în continuare însemni foarte mult. Până la Mira, nu am avut alte femei, iar toate acele zvonuri erau false. Știu, a zâmbit trist Rita și până la sfârșit,
Am crezut că acum îmi vei spune că aceasta a fost doar o impostoră care a venit la mine și că totul a fost o greșeală. Din păcate. Spune-mi doar, ce te-a atras atât de mult la ea? În afară de frumusețe, desigur. La asta nu voi crede niciodată. Te-au înconjurat întotdeauna femei frumoase și nu ai cedat prea mult provocărilor lor. Soțul s-a uitat pe fereastră. Rita, eu pur și simplu o iubesc, nu pot explica. Clar, a dat din cap soția. Și, bineînțeles, faptul că ea îți poate oferi ceea ce eu nu pot, nu-i așa? Ce? A întrebat Anatolie, formând o adâncă ridă. Nu te preface, vorbesc despre copil. Despre ce copil? S-a ridicat de pe scaun Anatolie. Deci nu știi? Ce surpriză! Relațiile voastre sunt ciudate, nu-i așa? Dragoste, cum să înțeleg eu? Da, Mira este însărcinată, mi-a arătat chiar ecografia. Așa că te felicit, vei deveni tătic în curând. Ea nu mi-a spus nimic despre asta. Anatolie a căzut greu pe scaun. Anatolie, acum nu mai este treaba mea, da. Am un sentiment că această doamnă profită pur și simplu de statutul tău. O femeie iubitoare ți-ar fi spus totul și nu ar fi făcut isterie în fața soției încă active, nu s-ar fi comportat atât de josnic. Spune-mi, ești sigur că ești interesant pentru ea ca bărbat? Sau este doar o altă vânătoare pentru banii și statutul tău în societate? Mira nu este așa, a dat din mâini bărbatul. Acum ești doar supărat. Mira este o natură foarte delicată. Ea este balerină. Ești departe de asta, Rita, nu înțelegi. Nu-i pasă de bani, nu o defăima. Aha, desigur, a râs Rita. O singură geantă de-a ei costă cât bugetul lunar al fondului meu. Acum balerinele câștigă atât de bine, sau i-ai dăruit-o tu? Nu e treaba ta ce îi dăruiesc, s-a enervat Anatolie. Da, desigur. Acum întreținerea iubitelor, probabil, nu este ieftină. Anatolie, de fapt, nu mai pasă. M-ai trădat. Și dacă crezi că acum voi cădea în genunchi și te voi ruga să nu pleci, te înșeli. Singurul lucru pe care nu-l voi tolera este trădarea. Vrei divorț? Te rog. Numai nu crede că voi permite cu ușurință unei femei mercantile să pună mâna pe tot. Cu siguranță deja și-a făcut planuri, dar nu va reuși. Am avocați foarte buni și îmi voi obține cu siguranță drepturile. Drepturile tale? S-a uitat atent la soția sa Anatolie. Rita, bineînțeles că nu te voi da afară pe stradă, dar scuză-mă, ce vrei să spui prin drepturile tale? Cât știu, tu nu ai investit nimic în familia noastră în toți acești ani de căsnicie. Lucrările pe care le-ai vândut, la început, desigur, au avut o oarecare valoare, dar nu se pun la socoteală. Îți voi mai spune cât am sponsorizat eu acest proiect fără speranță. Da, tu mi-ai mai rămas și datornică. Dar nu sunt un nenorocit. Îți voi cumpăra un apartament mic și voi păstra finanțarea fondului pentru o vreme. Poți folosi numele meu pentru a atrage publicul timp de încă 6 luni. Restul, din păcate, va trebui să te descurci singură. Ei bine, și mașina poți să o păstrezi. Asta ar fi o prostie să te cerți pentru așa ceva. Tot restul, prin drept, este doar al meu. Nu uita, chiar și acest apartament și casa de vacanțe le-am cumpărat înainte de căsătoria noastră. Așadar, nu ai drepturi asupra lor, la fel cum nu ai drepturi asupra profitului din lucrările mele. Desigur, poți încerca să contestezi asta, angajând un avocat scump. Dar doar vei cheltui degeaba bani, pe care, de altfel, nu prea îi ai. Așa că gândește-te, oricum voi putea să mă înconjor de o întreagă armată de avocați. Și tu vei fi în minoritate. În orice lege se poate găsi o portiță. Dar nu va fi nevoie, legea este de partea mea. Bine, dacă am fi avut copii, poate aș fi fost mai dispus să colaborez, dar nu este soarta. Anatolie, te-am susținut toți acești ani. Fără să clipească am privit la soțul Rita, chiar așa poți să te comporți cu mine? Și cu ce voi trăi? Rita, în primul rând, acestea nu sunt problemele mele. Trebuia să te gândești mai devreme, să lucrezi, să economisești. Am cheltuit atât de mulți bani pe fondul tău, ai fi putut să-ți cumperi câteva apartamente. Și acum să le închiriești cu succes. Orice venit pasiv putea fi obținut. Dar tu ai preferat să cheltuiești totul pe situații evident perdante. Asta numești tu copii bolnavi? Situații evident perdante? Asta e inuman. În cele din urmă, fac o faptă bună. Dar te-ai interesat vreodată câtor copii le-am salvat viața? Da, de multe ori a fost invers. Multe tratamente nu au ajutat,
dar nu era în puterea noastră să influențăm. Totuși, este în puterea noastră să luptăm până la capăt. Chiar și o viață salvată merită toate cheltuielile, și chiar mai mult. Crezi că mă ocup cu toate acestea din plictiseală? Dumnezeu nu mi-a dat copii, dar mi-a dat ocazia să ajut pe cei nevoiași. Atunci ajută, Rita. A privit-o indiferent soțul ei. Acum tu ești cea care are nevoie. De ce nu vrei să te ajuți singură? Găsește-ți un loc de muncă. Da, înțeleg, ești obișnuită cu luxul, dar în jur sunt o mulțime de locuri de muncă. Unde te-ar lua? Pot chiar să discut cu cineva în legătură cu asta. Și nu trebuie să mă faci să par un monstru. Îți spun că voi continua să-ți sponsorizez azilul timp de încă 6 luni. Este un gest foarte generos. Păcat că nu l-ai apreciat. Dar pot să-mi retrag oferta. Vrei? Anatolie, nu poți să te comporți așa. De ce nu aș putea? Hai să ne înțelegem așa. Mâine îți cumpăr un apartament, unde te muți și nu mă mai deranjezi. În schimb, eu îți sponsorizez și îți promovez fondul timp de 6 luni. E de acord? Aceasta este ultima mea ofertă. Nu, nu sunt de acord. Fă cum vrei, dar nu-ți voi da divorțul. Am înțeles. Atunci vom merge la proces, ce să facem? Oricum voi cumpăra apartamentul, vei locui acolo până la proces. Apoi vom împărți pe jumătate, măcar voi economisi în final. Poți uita de finanțarea fondului. Rita nu a răspuns nimic. A privit în tăcere la soțul ei și a plâns. Înțelegea perfect că trebuie să accepte, altfel există riscul de a rămâne complet fără nimic. Rita nu se gândea unde va locui, asta o interesa puțin. Dar nu putea lăsa fondul ei la voia întâmplării. 6 luni sunt o perioadă lungă. În acest timp ar fi putut să crească noi sponsori și să înceapă să se ridice. Totuși, a mai ține de o afacere care nu aduce niciun profit material, gândindu-se la ce să mănânce, ar fi fost o prostie. Viața nu se termină, bătea cu degetul pe masă, spunea Cristina, cea mai bună prietenă a Rita, cu care au trecut împreună prin multe dificultăți în trecutul lor de studenți. Anatolie, desigur, s-a dovedit a fi un adevărat idiot, dar ce să-i faci? Cristina, dar eu ce să fac acum? A răspuns cu regret Rita. Înțelegi că este o catastrofă. Nu este o catastrofă atât de mare. Prietena a privit în jurul camerei. E bine că ți-a cumpărat acest apartament. Ar fi putut să te pună pe stradă cu o noapte de pijama și să plece. Știi expresia din mocirlă în prinț? Aici este invers. Da. De fapt, apartamentul este destul de bun, pentru tine singură este mult mai bine. Dar eu nu vorbesc despre apartament, Cristina, a privit-o cu reproș Rita. Ce să fac cu fondul? Chiar și cu finanțarea, este doar un hobby, o distracție pentru cei bogați. Trebuie să găsesc un loc de muncă, altfel voi muri de foame. Și dacă voi lucra, nu va mai rămâne timp pentru fond. Ideal ar fi să găsesc un sponsor bun și să angajez câțiva angajați. Dar mă cunoști, nu voi încredința asta nimănui. În jur sunt doar escroci, iar aici sunt copii. Va trebui să renunț la tot, a suspinat Cristina. Sau cumva să-mi reprofiliez activitatea, astfel încât să aducă venituri. Cum? Să-mi însușesc o parte din bani? Nu, desigur, a fluturat prietena cu mâinile. Chiar dacă ai vrea, nu ai putea. O onestitate patologică. Nu, mă refer la deschiderea unei școli private în cadrul fondului, a unui centru pentru copii sau ceva similar. Uite, ești artistă, Rita, și foarte bună. Poate ar trebui să deschizi ceva de genul unei studii de artă pentru copii? Nu ai nevoie de certificate și licențe. Cheltuielile sunt doar pentru spații și materiale. Și acum este foarte popular. În plus, te înțelegi bine cu copiii. Mi-aș trimite fetița mea la o astfel de studiu. Ce profesor pot fi eu? A râs Rita. Dar ideea, îți spun, este bună. Interesant, cât m-ar costa asta? Nu am deloc bani, iar pentru aceleași culori sunt necesare fonduri. Nu vreau să cer nimic de la Anatolie. Știi, ideea este deja jumătate din succes. Nimeni nu te cere să deschizi un salon de artă de elită. Cu atât mai mult, nu uita că ai o mulțime de prieteni care te vor ajuta cum pot. Ai salvat viața unor copii, aproape de la moarte. Uite, de exemplu, Amalia Denisova. Mama ei se ocupă cu publicitatea. Olga? Da, parcă, dar ce legătură are asta? Asta pentru că ai ajutat-o pe fetița ei să strângă câteva milioane pentru operație. I-ai salvat viața. Așa că, cu siguranță,
Pot să-i sugerez că acum ai nevoie de ajutor. Cu siguranță, această doamnă îți va face publicitate gratuit pentru studiul tău. Ca un semn de recunoștință, așa să spunem. Cristina, nu pot face asta. Eu ajut pe toată lumea de interesat, nu pentru vreun beneficiu. Așa, dar nu vorbesc despre beneficiu. Acum este vorba despre salvarea propriei tale vieți. Dar eu voi trăi. Mă voi angaja la un supermarket la casă. Tocmai astăzi am aflat. Te-ai înnebunit? A ridicat o sprânceană Cristina. Asta nu este viață, ci existență. Rita, ai un potențial uriaș. Și nu trebuie să încerci să îngroți totul în pământ. Bine, mă voi gândi la studiul pentru copii. Rămâne să găsesc de unde să iau bani. Decizia a venit de la sine și extrem de neașteptat. Rita își aranja lucrurile în noul ei apartament micuț. În una dintre cutii a găsit portretul ei. Același portret pe care Anatolie l-a pictat în seara în care s-au cunoscut. Rita a privit mult timp la tablou, amintindu-și acele momente fericite. Și deodată a avut o revelație. De ce să mă agăț de trecut? Se gândea ea. O voi agăța pe perete. Ce folos? Va continua să mă amintească de Anatolie. Și, între noi fie vorba, acest tablou valorează mulți bani. El a uitat de mult de el. În plus, este un cadou, iar eu pot dispune de el cum vreau. Și nu vreau nimic altceva de la el. Chiar și acest apartament nu mi este necesar. Să împart cu această hiene, doar să nu se înnece. Mă voi descurca singură. Măcar o fărâmă de folos societății acest mariaj va aduce. Rita a luat telefonul și a format numărul unei vechi cunoștințe. A Elena Alexievna? A început ea cu o voce bâlândă, când de cealaltă parte a răspuns cineva. Bună ziua! Oh, Rita, tu ești! A răspuns cu veselie o voce bătrână. Am auzit zvonuri rele. Este adevărat că te-ai hotărât să te desparți de Anatolie? Este adevărat, a suspinat Rita. Ei bine, aceasta este o întrebare rezolvată. Nu vreau să discut despre asta. Am venit la tine cu o problemă. Dacă este vorba despre sponsorizare, nu este cel mai bun moment. Te rog să mă ierți. Nu, a întrerupt Rita, vreau să vând tabloul. Tabloul? Vocea bătrânei a devenit imediat interesată. Nu cumva? Totul este corect. Îți amintești portretul meu cu paharul? A fost în dormitorul meu lângă șemineu. Cum să nu mă amintesc? Una dintre lucrările timpurii ale lui Timohin. Nu cumva ai decis să-l vinzi? De atâtea ori ți-am cerut. Tu mereu te împotriveai? Da, îmi amintesc tot. Dar vremurile s-au schimbat. Nu cumva ai nevoie de bani? Nu fără asta. Dar, în principal, acest portret îmi amintește dureros de trecut. Și încep o viață nouă. Fără bani este greu. Așa că m-am gândit că... Nu explica, a râs Elena. Gândești foarte bine. Apropo, pentru un Timohin timpuriu poți obține o sumă frumușică. Mie nu-mi trebuie tabloul, dar știu pe cineva care este dispus să-l cumpere la orice preț. Este un tip serios, fan al lui Anatolie. În plus, apreciază lucrările timpurii. Și pe piață nu sunt aceste tablouri. Toate sunt în colecții private. Anatolie, în acea vreme, a pictat în principal portrete personale. Poți vorbi cu acel om? Desigur. Știi tarifele mele. Comisionul este de 3% din tranzacție. Sunt de acord, a zâmbit Rita. Atunci, până la următoarea întâlnire, draga mea, a răspuns bătrâna. Și nu te descuraja. Pe Anatolie nu s-a terminat totul. Îți vei găsi din nou fericirea. Rita a intrat în galerie, aducând tabloul în husă. S-a îndreptat imediat spre biroul proprietarei. Elena Alexievna, o bătrână înaltă și slabă cu o coafură și machiaj perfect, s-a ridicat imediat pentru a o saluta pe oaspete. Rita, draga mea, mă bucur să te văd. Rita a simțit cum obrazii ei au fost atinsi de buzele uscate. Și eu pe dumneavoastră, Elena Alexievna. Păcat că în astfel de circumstanțe. De ce să ne plângem? O tranzacție este o tranzacție. Sau ți este dor de tablou? Nu foarte, a zâmbit ea slab. În sufletul ei, într-adevăr, îi părea rău să se despartă de amintiri, dar înțelegea că este necesar. În cele din urmă, acum avea pentru prima dată în mulți ani un scop adevărat. Știe Anatolie? A întrebat bătrâna. Nu, desigur. Și chiar dacă ar ști, cu greu ar fi împotriva.
El a uitat deja de acest tablou. Tot timpul îmi spunea să-l pun undeva departe, considera că este un portret nereușit. Din punctul meu de vedere, este una dintre cele mai bune lucrări ale lui. Pe el te face să arăți ca o adevărată. Chiar se vede că ești îndrăgostită de cel care a mânuit pensula pe pânză. Da, m-am îndrăgostit de el din prima clipă, deși nu mi-am recunoscut asta mult timp. Când am aflat despre amanta lui, am crezut că totul s-a terminat. Nu mai voiam nimic. Ah, fetiță! Nu s-a terminat totul cu un singur bărbat. Am avut 4 soți. Și cu Dima, primul, am trăit aproape 18 ani. Credeam că el este acela. Dar viața avea alte planuri. A murit, s-a accidentat cu mașina. Cu Anton, al doilea, am fost doar 2 ani. El alergă după fiecare fustă întâlnită. Și atunci mi s-a părut că îl iubesc cu adevărat. Așa că l-am iertat. Am fost o prostie. Când răbdarea s-a terminat, ochii mi s-au deschis. Cu al treilea, Vitalik, am avut o relație pur de afaceri. Am deschis această galerie împreună cu el. Era un bandit, banii îi treceau prin mine, dacă pot să spun așa. Dar nici el nu a rezistat mult. După moartea lui, nu am vrut să fiu cu nimeni. De ce? Am mulți bani, am o ocupație preferată, o mulțime de cunoștințe, o fiică. Ei bine, chiar dacă sunt bătrână, continui să fiu femeie. Romică, tu știi despre el. Da, Roman Andrivic este un bărbat foarte impunător. Îți amintești? Am fost împreună la aniversarea lui Anatolie. Da, așa este, Romică este un om simplu. Mulți au dat din degete la tâmple când au aflat că ne-am căsătorit. Trebuie să te căsătorești la peste 60 de ani. Dar eu îl iubesc mai mult decât orice pe lume. Dar cel mai important este că amândoi avem deja o înțelegere a acestei vieți, nu ochelari roz inutili pe nas. Și respect. Draga mea, cel mai important este respectul. Fără el, cea mai puternică iubire nu are niciun sens și putere. Așa că nu-ți plânge de nimic. Anatolie a luat decizia singur. Va regreta mai târziu. Aceasta este noua lui pasiune. Miroslava. O cunosc. 2 căsnicii eșuate în spate, o mulțime de amanți. Iubește banii mai mult decât aerul, îl va jefui pe Anatolie ca pe o piersică și gata. Ea așteaptă un copil de la el, a suspinat Rita, eu nu am reușit să-i dau un moștenitor. Ei bine, atunci va rămâne și în prostie. Nu este nici măcar sigur că copilul este de la Anatolie. Ideal ar fi să facă un test de paternitate. Mi se pare că el nu va accepta asta. Am vorbit puțin cu această Mira, dar am înțeles deja că s-a prins de el ca un căpuș și nu-l va lăsa atât de ușor. Asta e adevărat. Și nu te mai gândi la ei. Spune mai bine, cu ce te ocupi acum? Ei bine, am o idee. Deocamdată nu vreau să mă gândesc și să mă extind prea mult, până nu încep să fac totul. Și nu trebuie, a fluturat Elena cu mâinile. Totul va fi bine, odată ce ai un scop. Pentru asta sunt necesari bani. Da, va trebui să închid temporar fondul. Nu am nici resurse, nici timp să mă ocup. Dar dacă totul va merge bine, în timp voi putea relua activitatea, chiar și la o scară mai mică. Nu pot lăsa acești copii nevoiași la voia întâmplării. Ești o persoană bună. Rita, acum sunt foarte puțini oameni de interesați. Din păcate, banii nu cad din cer, deși omul care va veni acum să cumpere tabloul tău este foarte bogat. Și el are aceeași problemă ca și tine. Divorț? A zâmbit Rita. Dacă ar fi fost. Soția lui a murit în timpul nașterii acum 5 ani. Fetița, din fericire, a supraviețuit. Așa că a rămas singur cu un bebeluș în brațe. Asta nu seamănă cu situația mea? S-a mirat Rita. Ba da, seamănă foarte mult. Bărbatul începe să trăiască de la zero. Diferența este că el are mulți bani, iar tu nu. Ei bine, cu banii este mai ușor să încet, și 5 ani sunt o perioadă considerabilă. Deja s-ar fi putut obișnui. Ușor sau nu, el nu a acceptat moartea soției, a iubit-o foarte mult. O iubește și pe fetiță, dar nu se ocupă deloc de ea. A angajat o mulțime de bone, iar el stă acasă în biroul lui, privind la tablouri, și se teme să se apropie de fetiță. Ce este bun în asta? Da, așa este. A bătut cineva la ușă, iar după câteva momente, în ușă a apărut o cap de păr zbârlit. Elena, iată-mă! A intrat în birou un bărbat de vârstă medie, îmbrăcat într-un costum sportiv scump. Pe capul lui se afla o podoabă de păr castaniu strălucitor, ușor străbătut de fire de păr alb. Rita a invidiat involuntar.
Bărbatul nu era bărbierit, dar emana un parfum rafinat. "Oh, Kira, intră, dragul meu, căci ne-am așteptat deja." "Îmi cer scuze, te rog." A întins mâna Rita, nu a rezistat de la o alergare, a decis să vină pe jos, fără șofer. Așa că a apărut în acest fel. "Mă numesc Kiril." "Rita," a răspuns surprinsă Rita la strângerea de mână. "Îmi cer scuze, Rita." "Elena," a strâmbat fruntea Kiril. "Am doar câteva minute. Aș dori să finalizez totul cât mai repede." "Tot timpul ești pe fugă, băiete," a zâmbit Elena Alexivna. "Ei bine, atunci uită-te. În autenticitate, nu te îndoi, tabloul este direct din prima mână." Rita a scos cu grijă pânza din husă și a așezat-o pe șevalet. Semeni foarte mult cu ea. Kiril se uita atent la Rita și apoi la portretul ei. "Nu-i de mirare," s-a rușinat Rita. "Eu sunt. Doar că este de acum 20 de ani. Acest tablou mi l-a dăruit Anatolie în ziua în care ne-am cunoscut, înainte de nuntă. Acum nu mai trebuie, așa că am decis să-l vând unui cunoscător." "Așa?" a ridicat o sprânceană Kiril. "Deci, ești soția lui Timohin?" "Fostă soție," a zâmbit Rita. "Ne despărțim, așa că nu vreau să păstrez nimic în casă care să-mi amintească de el." "O motivare respectabilă pentru vânzare. Clar, am înțeles. Păcat. Chiar mă simt puțin incomod să-mi iau tabloul după asta. Dar îmi plac foarte mult lucrările lui Timohin, mai ales cele timpurii. Văd în ele ceva foarte familiar, inefabil, viu. Anatolie este foarte talentat, sunt de acord. Mie îmi plac de asemenea mai mult lucrările lui timpurii. Acum s-a schimbat ceva. Se pare că pentru tablouri se oferă sume considerabile, dar nu aș acorda atenție niciunui dintre lucrările lui actuale," a suspinat Rita. "Și tu ești artistă?" "Am auzit că soția lui Timohin a pictat și ea, dacă nu mă înșel." "Da, este adevărat, am pictat. Dar nu am un astfel de talent, așa că am abandonat, iar apoi m-am dedicat caritaii." "Deci, ești acea Rita Timohina?" a exclamat brusc Kiril. "Soția mea decedată a donat adesea bani în fondul tău. Tu ești cea care ajută copiii bolnavi. Ai ajutat până de curând, nu-i așa?" a încuvințat Rita. "Nu aș dori să discut despre asta acum, dar va trebui să-mi suspend activitatea. Sper că doar temporar. Din păcate, caritatea este o ocupație pentru cei bogați și neocupații. Iar eu acum viața m-a pus în fața faptului, trebuie să lucrez pentru a supraviețui." "E trist," a strâns buzele bărbatul. A mai privit puțin tabloul, iar după ce s-a asigurat că totul este în regulă, i-a scris Ritei un cec considerabil. Din vânzarea portretului, Rita a obținut o sumă frumușică. A început imediat să lucreze, a închiriat un studio convenabil în centru și l-a echipat pentru muncă. Așa cum a spus Cristina, numeroasele cunoștințe s-au implicat activ și au ajutat-o pe femeie cu publicitatea și atragerea clienților. Rita a pus accentul pe copiii cu vârste de peste 10 ani. Dar în curând a devenit clar că există doritori și în rândul unei audiențe mai tinere. Rita și-a angajat 2 fete artistice pentru a putea lucra conform programului. Într-o lună, atelierul creativ Timohin a devenit foarte popular. Rita a realizat că, în ciuda temerilor ei, activitatea de predare îi vine ușor. În special, îi plăcea să lucreze cu cei foarte mici. Rita găsea cu ușurință un limbaj comun cu copiii. Le explica cu răbdare cum să lucreze corect cu culorile. Desigur, niciunul dintre tinerii ei elevi nu crea capodopere. Dar Rita iubea să observe cum se străduiesc, amestecă culorile și fac primele lor tușe. În special, îi plăcea o fetiță pe nume Yesenia. Mica avea doar 5 ani, dar deja promitea mult. Spre deosebire de colegii ei, Yesenia nu desena doar linii pe hârtie, ci încerca să recreeze merele cerate, personaje din cărți, ornamente ciudate în desenele ei. Pentru o fetiță de 5 ani, ieșea foarte bine. Yesenia venea de 2 ori pe săptămână. De fiecare dată, când se terminau lecțiile, fetița se așeza modest în vestiar și aștepta răbdătoare să vină cineva să o ia. O lua o femeie severă în palton maro, o așeza pe bancheta din spate a unei mașini luxoase, iar după câteva zile, aceeași femeie o aducea înapoi. În acea seară, femeia în palton maro s-a întârziat, despre care a avertizat-o pe Rita ceilalți copii fuseseră deja luați, iar Rita a decis să o răsfețe pe fetiță cu suc și biscuiți, pentru a nu se plictisi în așteptare. "Te ia de obicei bunica?" a întrebat-o pe copilărita. "Nu, aceasta este Bonavera," a răspuns fetița, mușcând din biscuiți. "Eu nu am bunică și mama nu este, doar tata, dar el este mereu ocupat." "Așa,
S-a mirat Rita. Ai frați sau surori? Nu, sunt complet singură și mi-e foarte trist. De ce? Pentru că mama este în ceruri și mă vizitează doar când dorm. Nu am văzut-o niciodată ziua, dar o iubesc foarte mult. Odată, o voi desena și ți-o voi arăta. Rita a simțit cum îi vin lacrimile în ochi. Pentru prima dată a văzut în Iesenia un copil nefericit. De obicei, o evalua ca pe o elevă talentată, evident dintr-o familie înstărită, înconjurată de grijă, dar în realitate era doar o fetiță singuratică, care era pur și simplu supra-solicitată, pentru a nu deranja acasă. Dar tu ce faci de obicei? Mergi la grădiniță? Bonavera spune că nu trebuie să merg acolo. Toți sunt răi și nepoliticoși. Acasă se ocupă de mine. Este Vica. Ea mă învață să citesc. Este Bonavera. Ea mă însoțește peste tot. Mai este un unchi Pavel. El este șoferul nostru, dar mergem adesea la sărbători, iar odată m-a dus să culeg mere la țară, mi-a plăcut foarte mult. Mai merg la dansuri, dar nu-mi place acolo, este foarte zgomotos. Iar în weekend vine Olga Valentinovna, eu învăț să cânt la pian. Dumnezeule, ai un program foarte încărcat, draga mea, am îngâiat-o Rita pe cap. Iar tatăl tău cu ce se ocupă de obicei cu tine? Tata aproape că nu mă vede, a strâmbat fetița. Vine acasă târziu de la muncă, iar când pleacă, eu încă dorm. De obicei, stă în camera lui și îmi cere să nu-i stau în cale. Ce înseamnă asta? Eu nu-i ating picioarele, vreau doar să mă îmbrățișeze. Săraca fetiță, s-a gândit Rita, se pare că tatăl ei este un tip deosebit, care pur și simplu se răscumpără de la ea. Nu este etic să o întreb de ce a murit mama, dar mi-ar plăcea să vorbesc cu el, să-i explic că se comportă greșit. Fetița va crește și va zbura, iar el va plânge că nu mai are nevoie de ea. Un prost. Ai copii? A întrerupt brusc fluxul de gânduri Iesenia. Ce? O, nu, draga mea. Dar eu am pe toți voi. Mă bucur atât de mult că copiii vin aici. Și învață să creeze lucruri minunate. De ce vii aici? Nu cred că doar pentru că adulții au decis să te învețe totul. Îmi place să desenez. S-a uitat direct în ochii ei Iesenia. Dansurile și pianul nu-mi plac, dar Bonavera spune că o fetiță nobilă trebuie să facă asta, iar desenul îmi place. Pot să le arăt tuturor ce gândesc. Deocamdată mi iese prost, dar voi învăța. Îți iese foarte bine, a dat din cap Rita. Eu văd pentru prima dată o fetiță atât de talentată. Ții pensula corect, parcă ai făcut asta dintotdeauna. Alegi culorile foarte precis. Iar tehnica se dezvoltă cu timpul. Dacă vei veni mai des, din tine vom face o mare artistă. Chiar? Ochii fetiței s-au luminat. Promit ție. În câteva săptămâni după acel incident, Rita și Iesenia s-au împrietenit strâns. Fetița a început să vină aproape în fiecare zi. Și în loc de o oră de lecții, ea cerea să fie lăsată pentru 2. Rita se bucura de asta. Îi plăcea această fetiță înțeleaptă pentru vârsta ei, care împărtășea cu bucurie gândurile și emoțiile ei, aducea prăjituri de casă, coapte de bucătarul de acasă și se interesa de pictură. Rita observa cu plăcere cum Iesenia se transforma dintr-o fetiță tăcută și retrasă într-o fetiță veselă și sociabilă. Chiar și picturile ei au devenit mai luminoase și optimiste. După o altă lecție, Rita și Iesenia obișnuiau să bea ceai, când în studio a venit cineva să o ia pe fetiță. De data aceasta nu era Bonavera, ci tatăl fetiței. Ești tu? A spus surprins bărbatul când a văzut-o pe fetiță cu profesoara la masă. Kiril a fost surprins de Rita. Eu am venit pentru Iesenia, s-a rușinat el. Tata, mai pot să stau puțin? A cerut timid fetița. Ce surpriză! A exclamat Rita. Cât timp ne-am ocupat, iar eu nici măcar nu m-am gândit că Iesenia este fiica ta. O coincidență uimitoare. A zâmbit Kiril. Și eu mă întrebam cine este. Așa de mult o influențează, că m-am decis să vin eu însumi astăzi. De fapt, nici nu mi-ai spus că ai un studio de pictură pentru copii, atunci eu doar plănuiesc să o deschid, a observat Rita. Da, luați loc, vă voi servi cu ceai, căci e frig afară. Nu refuz, a zâmbit Kiril. Așa că, iată de ce aveți nevoie de bani atunci. Mă refer la vânzarea tabloului. Și asta la fel. O oră întreagă au discutat toți trei la ceai, iar când a venit vremea să plece, Kiril s-a oprit brusc. Rita, îți sunt foarte recunoscător. 5 ani aproape că nu am comunicat cu fiica mea. Nu am putut accepta faptul că ea există, iar Olga nu. Mă căiesc, am fost un tată rău.
Am lăsat tot educația pe seama Bonei și guvernantei. Dar după ce Iesenia a început să mă arate desenele ei, am început să o privesc altfel și am realizat ce prost am fost. Și în asta este meritul vostru. Nici nu știu cum să vă mulțumesc. Dar ce spui? Nu mai spune, s-a rușinat Rita. Poate că vrei să te ajut cu bani? Nu, a făcut din mâini Rita, slavă Domnului, totul se aranjează. Studiul aduce un venit decent. Acum nu mai e atât de înfricoșător să divorțez de soț. Măcar nu plec în neant. Acum am nu doar bani. Cel mai important, am găsit o activitate iubită. Acum nu-mi pot imagina cum am trăit înainte fără toți acești copii. Așa că nu voi putea să vă mulțumesc până la sfârșitul vieții. Acest tablou a fost doar un trambolin pe calea mea. Iar Iesenia, suntem adevărate prietene. Ai grijă de ea, fata va merge departe. E atât de deșteaptă, doar că se întristează mult. Îi lipsește dragostea părintească. Voi îndrepta totul, doar să nu fie prea târziu. Niciodată nu e prea târziu. Era foarte frig. Rita se apropia de clădirea instanței, înfășurându-se într-o eșarfă pufoasă. A lăsat mașina lângă studio și a decis să meargă câteva străzi pe jos. Pe prag a văzut-o pe Anatolie în compania Mirei. Burta femeii s-a rotuneit vizibil, se observa chiar și sub mantoul ei luxos. Uite ce soție vintage ai, a auzit Rita de la amanta soțului. Nimic, nu va mai dura mult bucuria. Sau mai crede că va prinde ceva? Mira, oprește-te, a întrerupt-o Anatolie. Salut, Rick. Și vouă să nu vă fie rău, a răspuns vesel Rita. De ce tremuri? Înăuntru e mai cald. Da, abia am venit, Rita, ascultă. După o pauză stânjenitoare, Anatolie a continuat. Am vrut să discut cu tine înainte de instanță. Să discutăm detaliile, ca să nu fie pretenții. Înțelegi că judecătorul oricum nu îți va lăsa nimic. Dar nu vreau să mă comport ca un porc. Și apartamentul acela, unde locuiești acum, să-ți rămână, bine? Nu ne vom împărți, dar de restul vei renunța. Așa va fi mai bine. Rita s-a uitat atent la soț, dar nu a spus nimic, ci a intrat înăuntru. Nu, ai văzut? Ce nerușinare e asta? S-a indignat Mira. De ce e atât de sigură pe sine? Anatolie, spune-mi, e ceva ce nu știu? De unde să știu? A răspuns artistul brutal. Nu îți ascund nimic. Și nici nu înțeleg de ce ea merge atât de fericită. Ei bine, nu voi lua apartamentul de la ea. Nu sunt un monstru. Gândește-te tu, unde va locui? Ești prost, Anatolie. Ea e singura vinovată că nu s-a asigurat. Nu îi datorez nimic. Am trăit împreună 20 de ani în pace. Și doar datorită ei am creat unele dintre lucrările mele. Și, între noi fie vorba, cu acești bani trăim și acum. Dacă acum te vei indigna, nu voi clici și voi retrage cererea de divorț, ai înțeles? Și Rita mă va accepta. Ea te va accepta, dar nu uita că în curând vei deveni tată. Iar cu copilul tău nu vei mai vorbi așa. Totul, liniștește-te, e timpul. Ședința a fost plictisitoare. Rita a așteptat cu nerăbdare să se termine totul. Când judecătorul a întrebat despre pretențiile de proprietate, Rita s-a ridicat și a declarat cu mândrie că nu pretinde nimic, nici măcar jumătate din apartamentul în care locuiește acum. Lui Anatolie aproape că i-a căzut maxilarul. Se aștepta la orice, dar nu la asta. Dar cel mai mult îl interesa de ce, dintr-o dată, soția lui nefericită și abandonată este atât de sigură pe sine. Judecătorul, totuși, nu a ascultat cererile Ritei și a împărțit apartamentul nefericit pe jumătate. Rita, stai! A strigat Anatolie, când fosta soție a ieșit rapid din sala de judecată. Ce reprezintă asta? De ce ai refuzat? Nu te-aș fi lăsat niciodată pe stradă. Nu am nevoie de nimic, a zâmbit Anatolie, privindu-le în ochi pe Rita. Nu vreau să iau cu mine în viitor povara trecutului. Îți voi trimite cheile prin curier, când îmi voi muta lucrurile. Totul, trăiți și bucurați-vă. Ai făcut pentru mine tot ce ai putut. Pentru asta îți mulțumesc. Restul mă descurc eu. Și te rog, nu mai apărea în viața mea. Rita a coborât repede scările, și-a corectat pălăria pe cap și a ieșit afară. Lumina soarelui strălucitoare a lovit-o în ochi, iar pentru o clipă femeia a fost orbită. Imediat s-a auzit un claxon puternic. Rita și-a întors capul și a văzut la câțiva pași distanță mașina lui Chiril. O fetiță mică a sărit din scaunul din dreapta și a alergat spre ea. Chiril a ieșit imediat după, purtând un buchet uriaș. Ei bine,
Te felicit? A întrebat el nesigur, oferindu-i florile. Oh, Rita! A râs Rita, simbolic. Eu le-am ales. S-a lăudat Iesenia. Îți plac? Cum să nu? A zâmbit femeia și a mângâiat-o pe Iesenia pe pălăria pufoasă. Dar voi cum ați ajuns aici? Da, ajutoarele tale te-au vândut, a râs Chiril. Așa că am decis să venim aici. Acum te invit să sărbătorești noul capitol din viața ta. Iesenia ți-a pictat un tablou, așa că te invităm la noi acasă. Astăzi avem o prânz grozav, iar dacă vrei, și o cină. Rita a zâmbit, străduindu-se să nu fie orbită de lumină. A ridicat ochii spre cer și a prins câteva fulgi de zăpadă. Rita simțea cum o privesc Anatolie și Mira, dar nu-i păsa deloc. Mult mai mult o interesa mânuța mică care îi strângea propria mână și pălăria amuzantă a lui Chiril, pe care dintr-un motiv oarecare o purta. Probabil că Iesenia a ales-o, a râs Rita în sinea ei. Și ea m-a ales pe mine. Se întâmplă și așa.